Binecuvântat ești Tu, Doamne Dumnezeul meu, și binecuvântat este numele Tău cel Sfânt în veci. Amin. Binecuvântat, cinstit și ascultat ești Tu de toate făpturile Tale, din veac în veac. Doamne, Dumnezeul apărării și al ocrotirii mele, eu către Tine îmi întorc ochii și fața mea și mă rog, păzește-mă pe pământul acesta și nu mă lăsa fără protecția Ta înaintea semenilor mei. Fii Tu protecția mea înaintea ascunselor puteri tulburătoare, potrivnice vieții și împlinirii mele. Ajută-mă să îmi iubesc frații și semenii mei, dar nu mă lăsa să cad robit de ei. Ajută-mă să nu mă mândresc în inima mea față de ei, ca nu cumva în mândrie să mă osândesc și să-mi pierd protecția și apărarea Ta din inima mea. Păzește-mă de lene și nu-mi lăsa simțirile mele să fie cuprinse de amorțeala ei, nici să trăiesc în umbra ei, în sărăcie, în lipsă mare și fără apărare. Protejează-mă de supărare, de mânie, de întristare, de neputința de a ierta și de a uita răul făcut mie de semenii mei. Protejează-mă de toate trăirile toxice și de toate cele zămislite de ele în lăuntrul meu. Protejează-mă de întunecarea și de tulburarea emoțiilor, sentimentelor și a tuturor trăirilor mele. Protejează-mă de orice contaminare a trupului meu, a sufletului meu, a spiritului, a minții, a emoțiilor, a sentimentelor, a doririlor, a moștenirilor, a darurilor și a tuturor harurilor mele. Protejează-mă de vrăji, farmece, făcături și de orice formă de magie neagră, reaurare, afurisenie sau blestem. Ajută-mă să fiu cinstit în fața Ta. Plata celor ce lucrează pentru mine, ajută-mă să nu o amân niciodată, ca și eu să fiu răsplătit și protejat în tot ce e slujire înaintea Ta. Ajută-mă să am cei 7 ani ai mei de acasă. Ajută-mă să știu să am bun simț și bună cumpătare în tot cugetul meu și în purtarea mea. Păzește-mă și protejează-mi cinstea, numele, casa și familia, locul cel firesc și toată demnitatea și tot ce este bun și sfânt în viața mea. Ajută-mă ca ceea ce nu-mi place mie însumi spre alții să nu arunc și semenilor mei rău să nu le fac vreodată. Protecție de netrecut zidește-mi, Doamne, în lăuntrul meu și în afara mea, ca să nu fiu purtat pe drumurile dependențelor ucigătoare. Ajută-mă și mă protejează ca niciodată să nu beau până la îmbătare, iar beția să nu fie niciodată cu mine pe același drum. Protejează-mă de fumul cel stăpânitor și nu îl lăsa să mă otrăvească, nici să mă stăpânească prin ticuri și reflexe de el aduse în mine și de mine de nestăpânit. Protejează-mă atotputernice de lanțul cel greu al robiei drogurilor și nu mă lăsa să ajung vreodată în el, nici pentru o clipită a vieții mele. Protejează-mă, Doamne, de setea de câștig, de sevrajul jocurilor de noroc și de toate duhurile cele rele ale risipirii
și ale pustiirii bunurilor vieții mele. Protejează-mă de toate vorbele cele slabe și de toată vorbirea cea rea. Ajută-mă să știu buna măsură când dau celui flămând din hrana mea și celui gol din hainele mele. Ajută-mă ca din toate câte am eu din belșug să știu să dau cu drag, fără să-mi pară rău vreodată. Protejează-mă de cei nemulțumiți de ale mele fapte bune și nu îi lăsa să mă tulbure, nici să își pună neîmpăcarea lor în inima și în viața mea. Protejează-mă de omul rău și de tot slujitorul cel lingușitor al său. Protejează-mă de toți dușmanii mei, văzuți și nevăzuți, numiți și nenumiți, știuți și neștiuți. Că Tu ești Dumnezeul protecției și al apărării mele. Pe Tine eu te rog să fii mereu cu mine, în orice timp, în orice loc și în toate trăirile cele din lăuntru ale mele. Fii purul scutul meu, cel de nebiruit și puterea protecției mele.